Sufletul nu minte. Astăzi o avem lângă noi pe Nicoleta Bezer, o mică artistă de când era micuță. Se spune că pasiunile noastre din copilărie sunt mici indicii ale drumului pe care suntem meniți să-l urmăm. Aceste mici bucurii, ascunse în jocurile și fascinațiile de atunci, ne șoptesc despre viitorul pe care suntem predestinați să-l trăim. Nicoleta întotdeauna a fost foarte grijulie cu cei din jur. Încă de mic avea simțul responsabilității și își dorea mereu ca toți cei din jur să fie bine, împăcați și liniștiți. Nicoleta este o fire foarte empatică, observă imediat când cineva este supărat sau are nevoie de ajutor și aleargă să-i dea o îmbrățișare. Cred că unul dintre principalele ei limbaje ale iubirii sunt darurile și mai ales cele confecționate de ea manual. Când cineva era trist, ea îi făcea o scrisoare sau îi aducea o figurină din plastilină la care lucrase ore în șir. Acum fetița mea a rămas la fel de atentă, la fel de grijulie și iubitoare. Îi plăcea foarte mult să modeleze personaje din plastilină, petrecând ore în șir cu această activitate. Odată a creat o albinuță în dimensiunile ei reale, cu ochișori, dungi fine, piciorușe, foarte atentă la detalii. Acele mici figurine ne-au arătat cât de multă imaginație și pricepere avea fetița noastră de la o vârstă atât de fragedă. Încă de micuță, până a se duce la grădiniță, eu observam pasiunea asta ei de a face ceva din plastilină, din aluat. Avea 3 anișori și când auzea că plămădesc aluatul, alerga repede la bucătărie să mă anunțe că ea se ocupă de tăiței. Eu îi știam pasiunea și intenționat intensificam sunetul când băteam ouăle, să-i văd reacția de bucurie când aleargă la bucătărie. Avea niște mânuți deosebite, parcă se deosebeau de mânuțele la alți copii. Ieșeau niște lucruri frumoase din plastilină și mă uitam eu cât de complicată era lucrarea asta. Unele detalii trebuie să te uiți la microscop ca să deosebești una de alta. Din aluat pregăteam tocmăjei. Niște tocmăjei la mine se primeau mai grosuți, dar la dânsa așa de subțărei și atrăgători, îți venea să-i iei în gură cruz. Deoarece familia noastră din Ciciuleni, tatăl meu a avut albini, noi i-am urmat dinastia. Și noi suntem 2 frați care avem albini. Eu, de pildă, am albini 35 de ani. Nepoțica Nicoleta era dragă lucrul ăsta la prisacă când eu mă ocupam cu albinile. Nicoleta e o albinuță pentru noi, da, pentru că e permanent ne inspira ca noi să lucrăm mai bine la albini, să le îngrijim mai bine, să producem mai multe mere. Albini sunt care ele de-amu trăiesc 40 de zile și pe urmă decedează. Nicoleta le strânge de pe jos, le aduce la stup, crede că ar să învie. Așa plăcere avea de albini că și-a format familia ei de albini Nichibi. Cum construiesc ele celulele astea așa cu precizie, așa construiește și Nicoleta lucrul ei cu bijuteriile. Tare mai plăceau obiectele mărunte și strălucitoare. Când am mai crescut, în adolescență, bijuteriile au devenit noua mea obsesie. Când Nicoleta ne-a prezentat pentru prima dată ideea de a-și lansa un brand de bijuterii, am înțeles imediat că asta este exact ceea ce îi se potrivește. De la confecționarea lucrurilor mărunte până la felul cum împachetează cu atâta grijă și dragoste fiecare bijuterie, reflectă în totalitate personalitatea ei. La fel cum albinuțele creează ceva extraordinar din cele mai simple ingrediente, și eu am dorit să creez bijuterii care să capteze esența frumuseții naturale și a măestriei. Este important să-ți urmezi pasiunea, dar asta nu e totul. Am înțeles că pasiunea înflorește atunci când pui accent pe punctele tale forte. Pentru mine a fost surpriză altceva,
să văd în Nicoleta niște abilități antreprenoriale. Acest micuț business, ea l-a conceput singură. Noi am avut doar 2 discuții pe tema asta. Acum 3 ani și ceva în urmă a venit la mine și mi-a povestit, mi-a întrebat părerea. Mi-a spus că, uite, tăticu, vreau să fac asta. Eu am zis că bine, let's go. Până când, într-o bună zi, m-a invitat la lansare. Și am întrebat-o, stai puțin, care lansare? Păi la lansarea proiectului meu. Știind că pentru un proiect de așa gen trebuie să ai abilități organizatorice, niște cunoștințe în logistică, în marketing. Am întrebat-o, Nicoleta, dar tu asta ai? Asta ai? Mi-a zis că, tata, eu tot am făcut. Am rămas plăcut surprins de treaba asta. De obicei, cei care posedă aceste calități antreprenoriale de gestionare a unei afaceri au un pic alt gen de inteligență, inteligența analitico-matematică, care puțin este diferită de cea emoțională, spațială, cei care o posedă artiștii. Și atunci asta m-a mirat, că le-ai combinat pe ambele. Și iată că în 2021, pe 12 iulie, am fondat Nikki B, o marcă de bijuterii născută din pasiune pură, muncă și dedicație. Nikki B este de fapt prescurtarea numelui meu, Nicoleta Bezer, și o coincidență fericită este ca B în engleză să însemne albină, care este nu doar logo-ul nostru, dar însuși conceptul mărcii noastre. Nicoleta a fost întotdeauna o fire artistică, creativă, dar și harnică. Ea depune suflet în tot ceea ce realizează și niciodată nu face lucrurile pe jumătate. De aceea fiecare piesă Nikki B este lucrată cu aceeași pasiune și atenție ca și albinuțele când fac mierea. De când eu m-am mutat la casa mea, iar noi cu Nicoleta nu mai petrecem atât de mult timp împreună ca în copilărie, bijuteriile Nikki B au devenit pentru mine ca un talisman norocos, pe care le port de fiecare dată când am un eveniment important, pentru că o simt pe Nicoleta mereu aici, aproape de inimă, purtându-mi noroc. Nikki B este o celebrare a frumuseții ascunse în lucrurile mărunte și a puterii de a transforma visele în realitate. Așa că ori de câte ori purtați una dintre creațiile noastre, să știți că purtați cu voi o parte din povestea mea, o parte din sufletul meu, o parte din acea fetiță visătoare care cu tăieței, plastilină și papuci din cauciuc și-a construit propria lume plină de sclipici. Bunicuții, nepoțica mea. Dar ce faci cu asta? Nu, dar eu ea cam îmi dau seama, au trebuit eu să-i țâcnesc cu un șampan. Mai încercăm o dată sau? Hai încă o dată să fie. Mă foarte bucur că Nicoleta... Da. Închibi. Intrați și cumpărați. Avem de tăți. Da. Albinuță. Să mă dau? Oi, bravo, bunicuții, nepoțica mea. Te-ai regăsit. Astăzi o avem alături pe Nicoleta Bezer, o mică artistă de când era micuță. Astăzi o avem lângă noi pe Nicoleta Bezer, o mică artistă de când era micuță. Nicoleta, povestește-ne, cum ți-a apărut pasiunea pentru bijuterii? Te-a povestit ceva despre tine de când erai micuță? Nu mai țin minte vremurile celea.
Nu mai țin minte de vremea. Despre cântam odată, când mâncam tu-tu-tu, na-na-na. Tu-tu-na. Tu-tu-na. Dar despre ce cântai tu? Îmi spui? Niște cântece ciudate. Niște cântece ciudate, de la niște cântece ciudate care... Sunt de alea ciudate, nu știu. Și de la vreo 3-4 ani, cu siguranță cântai deja cuvinte, cântece. Despre ce erau? Iubire, pasiune. Mă distram și eu. Cântam despre iubire, când nu știu ce. Despre iubire, despre copilărie. Astăzi a fost alături de noi Nicoleta Bezier și sper că ne vom întâlni și altă dată. La revedere! Bye, bye!